legături cu creștinii, corpul românești, 3. E un plan care a scris special ca să fie citit. Din punct de vedere politic, asta e fericire. Fără început, aprinși încet toți, la un loc, într-un mare film ieftin. Numai bun de rumegat. În formă, ca să ne asumăm orice, mai puțin prezența. Cercetori cu șerci, DNG, fac cu mâna și zâmbesc acru, asigurându-ne că viața merită trăită. Și devorat. Pălării de 2 lei cântă de pe clădirile oficiale. Înnoadă-ți răsuflarea, ăsta e un oraș olfactiv. Amintirea lui e doar un labirint de mirosuri și e toată comestibilă. Asta e istoria pliată în hainele pe care le porți în fiecare zi. Și mai mereu, ăsta e ținutul unde hainele îi duc pe oameni la groapă. Toată lumea în formă umană. Oricare are un nume diferit pentru locuri cunoscute. Dar aici, orice loc lipește arome speciale pentru fiecare trecător. Și e mereu ceva din altă parte. Manechine cu ochi limpezi, din plastic, urmăresc spectacolul pe măsură ce dictează următoarea modă. Am încercat croiala asta de vise anul trecut. Oamenii sunt așa demodați, zic ele. Insistă să tot moară, ori nici. E cel mai scump să mori. Așa că dacă mănânci o să-ți fie foame, dacă bei o să-ți se facă sete. Asta e politica noastră. Orice poftești, numim un șef să aibă grijă de tine. Ca în poze, ca în filme. Noi suntem adevărații români. Noi nu înghițim, noi nu ne folosim dinții. Doar mergi după săgeți. Nu-s niciodată corect. Dar greșeala e cel puțin omenească. Și tinde să capete un sens religios. În sus, uite, tot cerul e un stat neoficial, cu semne ciudate care inventează cuvinte de nepronunțat. Tot ce știi despre comunism, aici doar și facem bâză de asta. Uneori are o față financiară și vorbește nostru, din cauza dinților lui Dracula, desigur. Fiecare dinte o lacrimă mare cât casa cu 1000 de sân din sticlă. Se ridică fix în mijlocul acestei guri cinematografice. Hrănită cu scuze, ca o mamă africană cu încălțări americane și credințe aborigene, ca oricine din Eurasia, râdem până zăpada izbucnește în flăcări și dansează până vara târziu și apoi iar. Poetic monument de aer. Din toate câte nu se spun și poate, chiar lucrurile de nu se întâmplă niciodată, sunt structuri care scot orașe întregi din guri, bucurii limpezi, ridicate pe neașteptate în ani lungi de șoapte, pe care nu ai apucat să le înțelegi, dar exact când nu te uiți, apare. Coloane de respirații și toane pasiuni clare peste care ai trece rece, dar fiecare întrebare se găsește fix în corpul tău, întins peste toate, de la început până cândva, foarte departe. Chiar dacă nu ai putut să-ți amintești încă, dintr-un capăt la celălalt al istoriei, totul crede sincer într-un singur corp, cu părțile lui, unele imaginate, altele prinse în mijlocul fiecărei mișcări și chiar împinse în margini, în intensitatea diurnă, apropieri, ca niște unghi, ca păruri, crescute doar ca să te apere de zgomotul tău, de căldura fiecărui organ din care aprinzi flama calmă a fascinației. Lucruri care sunt numai cuvinte, doar când sunt zise, există. Te bucuri, altfel rămân totdeauna liniște foșnitoare. Și atingerea. De fiecare dată, când toate astea sunt spuse, undeva se mai află încă din nou persoana cea mai frumoasă. Și, de atâtea ori, ca și poemul, ca și orașul, persoana asta ești tu,
respirația completă. Mulțumesc!